Mai peisaj frumos, aici să am un gajic și să mi-o trag. Ah, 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 uite așa. Aici e frumos la aer de munce, să am un gajic ca lumea așa vânos, cu vână pe el. Ah, ce bine ar fi să mai fiu de 20 de ani. Aoleo, să fiu pe peisajul ăsta pe aici, să fac turie cu el. Ia uite ce frumos îi dau mie pe aici. Uitați-vă, alții de bani grei să ajungă pe aici. Na, na. N-ați o frântă, că șuperși nu mai e. Nu mai e, bă, nu mai e șuperși.